Salutare prieteni! După cum puteți observa și la mine, vița de vie a fost afectată în solar din cauza brumei. A fost cam de 2-3 nopți a fost brumă. Era folie albă de brumă și se poate vedea efectul acestei brume. Unii dintre lăstare au scăpat, alții vedeți că s-au ars din cauza brumei. Aici este soiul de viță de vie care colegii din grup au spus că ar fi Tamina. Aici mi s-a ars din cauza că, vedeți, este folia ruptă, trebuie să schimb folia acum după sărbătorile de Paște. Deci să o înlocuiesc această folie. Din cauza aceasta a suflat aerul rece și observați că o mare parte din lăstari, din muguri, s-au ars. Deci aici ar fi soiul Tamina. Mai departe aici avem soiul de viță de vie Grand Prix. Și aici puteți observa că o parte din lăstari s-a ars. Bine că am mai scăpat câțiva. Oricum o să dea din muguri de rezervă. Mai departe aici avem soiul de viță de vie Chismistimus. Și aici puteți observa că o parte din lăstar s-a ars. Dar bine că am mai scăpat alții fără să fie afectați. Deci cam acesta este efectul brumei și riscul viței de vie în solar. Dacă nu are încălzire, se poate vedea și deci că se arde și în solar, se arde lăstari. Deci dacă a fost folia plină de brumă, acesta este efectul. Aici la mine este și din cauza, v-am spus că aici a suflat aerul rece, că mi s-a ars folia din cauza acestei bări de metal care s-a esfoliat vopsaua pe partea altă, deci pe partea opusă cu folia. Observați că aici a intrat și acesta a intrat pe rod. Oricum bine că a mai rămas câțiva din lăstari, nu s-au ofilit toți. Mai departe aici avem soiul de viță de vie Avatar. Acesta văd că a scăpat nevătămat. Altul a fost făcut anul trecut, pe 29/3/2024. Aici este Crimson. Acesta văd că nu este afectat deloc. Aici este folia, deci nu este ruptă și cât de cât a fost protejat. Mai departe aici avem Halloween, care a fost altuit anul trecut pe 22/4, uscat în verde. Deci pe portaltul a fost lăstarul verde la când a făcut altoirea. Și acesta văd că încă n-a dat muguri, deci nu l-a afectat deloc. Heliodor. Mai departe aici avem soiul de viță de vie, dar nu mai are eticheta, Jupiter Rea de la Dani. Aici avem Chismis lucistui. Acesta văd că a scăpat nevătămat. Nu i s-a ars deloc lăstarii. Deci aici a scăpat nevătămat, fără niciun lăstar afectat. Probabil este soiul mai rezistent. Aici avem soiul de viță de vie Palatina. Acesta
Are câțiva lăstari afectați, deoarece vedeți și aici este folia ruptă. Și de aceea v-am spus că trebuie să o schimb acum, să pun alta nouă. Se poate observa că aici s-au ars, aceștia nu mai o să cadă când se usucă. S-ar putea să mai dea din muguri de rezervă. Aici la fel s-a părlit, s-a ars, s-a negrit. Deci aici este soiul de viță Palatina. Aici în partea stângă am soiul de viță de vie cardinal, care îmi place foarte mult. Face boabele până la 16 grame greutate, un bob. Foarte, foarte mari boabele, mai mare ca o monedă de 50 de bani. La coacerea de plină capătă și gust de muscat. Deci aici este cardinal. Mai departe aici avem soiul Liza, altoit în 2023 pe 19/5, deci aici a fost altoirea făcută uscat în verde. Deci soiul Liza de la Dani. Aici avem rombic, tot pe 19/5/2023, acesta văd că are și rod. Acesta a scăpat neafectat deloc. Aici avem Padaroc Nesfetaia. La fel, altoirea a fost făcută tot pe 19/5/2023. Aici cât de cât l-am mai afectat. Sper să-și mai revină, încă nu s-a oflit de tot. Aici a scăpat decât cu 2 lăstari afectați, aici e mai afectat mai sus, deoarece v-am spus a fost folia plină de brumă. Mai departe aici avem un jubileu și acesta văd că nu este afectat deloc. Rumeica 3/4/2024 și acesta văd că are rod anul acesta. A rodit și anul trecut. Aici este soiul de viță de vie, tot la fel. Chismis lucistei. Aici este un singur lăstar afectat. Mai departe aici avem Transilvania. Acesta a scăpat nevătăvanat, deoarece vedeți că lăstarii abia acum încep să crească. Iar pe partea aceasta aici n-a fost folia ruptă deloc. Atât ce a mai suflat vântul, de-a mai băgat vântul pe aici, pe la aerisiri. Într-adevăr a suflat vântul foarte tare, cred că a avut 80 de km pe oră. Aici avem Muscatia Antarnei. Tot la fel a fost făcută altoirea uscat în verde. Tot în aceeași perioadă, 2023. Acesta văd că este mai rezistent, încă nu s-a afectat nici pic. S-ar putea să reziste mai mult la temperaturi mai scăzute. Aici avem soiul de viță de vie Exalta, foarte bun acest soi. Când este foarte bine copt, acesta deci are o aromă de muscat, dar când v-am spus când este foarte bine copt, capătă și așa o aromă de trandafiri foarte plăcut la gust. Chiar îmi place acest soi foarte mult. Acesta fă că n-a fost afectat nici pic, deoarece v-am spus, vedeți și dumneavoastră, lăstarii sunt mai mici.
Asta este un lucru bun că n-a plecat repede în vegetație. Aici avem preobrajenii. Acesta vedeți că are și rod. S-a dezvoltat mai bine. Acolo tot preobrajenii. Acesta văd că nu este afectat nici pic. Mai departe aici avem veles. Acesta a fost altoit sub scoarță dintr-un altoi foarte subțire, cred că a avut 3-4 mm. Și observați ce bine s-a prins. A rodit și anul trecut. Văd că încă a scăpat nevătămat. Deci nu are niciun lăstar afectat. Se poate vedea. Deci aici este veles. Încă a scăpat nevătămat. Să sperăm că nu o să mai fie de acum încolo perioade reci cu brume. Aici avem landăși. Și acesta văd că are rod. Mai departe aici a fost un butaș altoit de suvenir de jos. Și pe parcurs am mai făcut și alte altoiri. Aici am făcut altoirea anul trecut. Valiuc. Văd că și acesta s-a prins și nu este afectat. Aici este Chismis Timus. Aici Avatar. Avatarul văd că încă nu este afectat deloc. Aici este Carnaval. Dacă vedeți că sunt mai des așa făcute altoirile, sunt făcute din cauza că aici am vrut să fac altoirile mai noi ca să am după aceea, deci, coarde pentru altoit. Ați văzut că în solar este cât de cât mai protejat și nu este ca afară mai bate piatra, mai rup lăstarii, mai bate vântul și rupe. În solar cât de cât aici afectează este aceste perioade reci de brumă, deci aceste brume de primăvară. După cum puteți observa și aici la acest soi dubos chiroz și aici acest lăstar fiind foarte mare, vedeți că s-a înnegrit, deoarece v-am spus că aici este capătul pe unde bagă aerul rece pe lângă folie. Aici este banana și acesta văd că are rod. Sunt câteva frunze mai afectate, dar sper să-și revină. Încă nu este afectat rău. L-am mai protejat cât am putut cu acest burete de pusul parchet. Cât de cât vedeți că a scăpat. Nu este chiar așa de rău afectat. De aceea vedeți și dumneavoastră că și în solar, dacă nu este încălzit, în perioadele când este foarte frig afară și solarul, folia este plină de brumă, de gheață, vedeți și dumneavoastră că și aici se poate întâmpla ca lăstarii să înghețe. Cam atât am avut de spus. Vă mulțumesc pentru vizionare și dacă informațiile v-au fost de folos, vă puteți abona la canalul meu. Sănătate, numai bine, la revedere!